Salut, bine v-am găsit la un nou episod de pe canal de azi. Voi juca Minecraft singur și survival. Mai întâi vom lua lemn, dar nu stați un pic. Așa, e bun. Vom lua lemn mai întâi și vom găsi o peșteră unde să ne putem sta acolo. Așa. Voi crafta lemnul și fac crafting table. Voi pune aici lemnele și voi crafta bețe, un topor și un târnacop. Acum trebuie să mai iau câteva lemn. Bă, du-te! Așa, luăm lemn, luăm... Și acum trebuie să găsim undeva ca să putem sta acolo. Na, voi pune aici. Hai aici. Să văd cât petră. Nu. Ha, mă, că pot crafta unul de asta. Și voi pune chiar aici. Și voi face coal. Dar până când trebuie să craftez o ușă. Că așa că sunt 3 aici. Una și aici. Scăpădări. Așa. Ba da. Una de acolo. Mai fac încă o ușă aici. N-am ce pune. Ce face, adică avem un coal. Stai, nu, uite ce-am făcut. Patru torți avem. Îi pune aici. Eu ziceam în video ăla când vă mulțumesc pentru 6 abonați, chiar dacă asta e foarte puțin, ziceam că să fac de la vreo 1000 de abonați voi face canal de gaming, dar cred că vă place cum mă joc eu. Și astăzi am hotărât să fac serie de Minecraft. Așa, păi avem un chest, asta un chest. Chestul nu știu unde să pun aici, acolo. Mamă, și trebuie să-mi fac o sapă, dar... Nu știu crafta, mă duc până... Mă duc la lemn. Și poate voi găsi și un animal. Stați un pic. Așa. Eu cu zombie.
Mă, nu sunt animale afară. Sau poate sunt, dar mai încolo, nu știu. Dar nu găsesc. Cine știu, o să găsesc o unghiță și o să pescuiesc pești dacă nu găsesc. Mă duc mai sus un pic. Mă, am căzut jos. Mă, soi. Bravo. Mă, deci nu sunt animale. Mai este una. Coartă. Ala. Mă, n-avem animale. Mă, n-avem carne. Nici nu sunt animale. Ce așa? Coșurile din chest. Avem. Păi avem, stai mai mult. Păi n-am ce să fac. Îmi trebuie, nu știu. Îmi trebuie, nu știu câte. Îmi trebuie, nu știu, da, ce întrebare. Păi bă. Mă duc afară, mă plimb. Pici. Te găsesc. Mă, nici urmă. Nu stai. Și vom plata chiar aici. Poate un pic măr, nu știu. Măcar măr, știi? Păi, asta măr. Mate-mă cu apelele mari. Mai de ce prea l-am golit? O, da, l-am golit. Nu mai are frunze. S-a dus un copac. Înseamnă că nu avem altă modalitate decât să fac o sapă, să activez. Stai să craftez acestea. Păi nu, avem stack și 4 și mai este acolo la noi. Voi lua ea. Mai erau semințe pe aici sau... Eu sunt chiar. Nu, eu eram chiar. Floricele. Îți dă 2. Pui una. Spargi. Ai 3. Pui una și dă mai multe așa. Flori. Dacă vrei flori. Păi am uitat să plantez. Așa. Bă, găinușa sau ce e aia? Am văzut ceva.
Ce parc. Dar măcar nu trebuiește pentru supă. Am în casă. Am în casă mai repede. Îmi bugi. Căci vreau să-mi fac o sabie să ucid. Mai ales zombie. Se poate și spider. Stai să-mi pun în acestea. Am 3. Toporul aproape se termină. Să ne craftăm și noi o sabie. Așa. Sau nu, hai din piatră. Încă nu din piatră. Mă. Nu mă vedeți? Păi... Pe aici încheie episodul. Dacă v-a plăcut episodul ăsta, să dați un like. Nu mai decât